Bună, Lucia! Bună, Bogdan! Vorbim astăzi cu Lucia Altari, Director Research and Data Strategy la ProTV și cu Bogdan Țurcan, Director de Marketing la ProTV. În primul rând și înainte de orice, aș dori să vă mulțumesc în numele tuturor restaurant de la ea că sunteți partenerii Creativity for Better încă de la prima ediție. Deci de 10 ediții încoace suntem parteneri și pentru noi acest lucru înseamnă foarte mult. Acest sentiment de colaborare și de parteneriat pentru noi înseamnă o validare și vă mulțumim și suntem recunoscători. Trecând mai departe, aș dori să vă pun foarte puține întrebări. Mai întâi, ce rol are creativitatea în business-ul de televiziune? Sunt convinsă că toată lumea a spus că este esențială creativitatea în orice industrie, dar eu chiar cred că este esențială în industria de content, da? Pentru că nu suntem doar în industria de televiziune, noi suntem în industria de content. Și eu cred că, da, creativitatea este esențială, dar ea trebuie să aibă la bază câteva lucruri importante. Una este povestea pe care o spui. Dacă nu știi să spui o poveste, e greu să crezi că ești creativ. Al doilea, cred că este emoție. Dacă transmiți emoție, asta e foarte important. Și nu în ultimul rând, pentru că eu sunt de la date, cred că este foarte important ca ceea ce creezi să fie relevant pentru publicul căruia îi te adresezi. Degeaba ești foarte creativ dacă ești creativ poți să fii și pentru un public cu o mărime mai mică, dar trebuie să știi de la început cui te adresezi și dacă publicul respectiv este de o dimensiune mică, atunci creativitatea se duce într-o anumită direcție, sau dacă te adresezi unui public mai larg și atunci creativitatea trebuie să fie mult mai largă, să spun așa. Și da, orice bucată de conținut pe care o vedeți plecată de la ProTV are în spate o idee creativă. Am o întrebare puțin ori concur. De-a lungul timpului, de când s-a lansat ProTV-ul, eu eram în industrie la acel moment, s-a spus și se spune că este cel mai creativ post de televiziune. Oare de ce credeți asta? Sau oare de ce credeți că se spune asta? Nu o întrebare ușoară. Dacă să ne uităm la ProTV, încă de la început a avut în ADN purpose. Da? Mereu spunem despre noi că suntem television with a purpose. Asta pleacă cumva din dorința de a avea acel leadership care vine la pachet cu creativitate, cu inovație, cu drive, care să schimbe pe bune societatea în care operează. Dacă ar fi să mă gândesc la pălăria mea, cea de marketing, marketingul televiziune e foarte diferit de cel clasic. În primul rând vine din faptul că într-un business clasic, marketingul e împreună cu ecosistemul de agenție, storyteller-ul. În cazul nostru suntem un business de storytelleri, iar rolul marketingului e să creeze poate niște povești adiacente care să potențeze de fapt povestea principală. Și atunci aici intervine creativitatea în televiziune. Vine tocmai să se asigure că ne uităm la conținut care este memorabil și nu conținut care este consumat. Și că asta e diferența fundamentală. Ne uităm la conținut tocmai la acele povești cu care oamenii conectează, la emoțiile puternice care sunt relevante local și mai puțin poate la algoritmii care hrănesc un consum specific care vine doar din cifre. Cifrele sunt esențiale în business-ul nostru și asta cumva stă la baza deciziilor, la baza, strategiei pe care o conturăm, dar în primul rând e relevanța locală. Și aici cumva vine creativitatea care de fapt se ancorează niște povești foarte puternice locale. De asta ProTV de 30 de ani deja a reușit să câștige și să fie media brand în piață, tocmai pentru că a știut să se uite la poveștile locale, să le potențeze, dar fără să facă compromis de valori și de misiune în detrimentul trendurilor și, spike-urilor care la un dat, evident, vin și pleacă. Că vorbeați de valori, că vorbeați de creativitate, de viziune, ce anume v-a îndemnat să acceptați parteneriatul cu Creativity for Better în 2017 și mai ales să hotărâți să-l continuați? Aș începe eu. În 2017 eu eram director de marketing și
decizia, să spunem, că a fost luată când eram eu director de marketing, dar bineînțeles că Bogdan o să continue pentru că el a preluat ștafeta și a fost cel care a ținut mai departe să fie partener în Creativity for Better. Mi se pare că am găsit o comunitate de oameni care și-au dorit ceva pentru industria asta specială, îi spun eu, foarte interesantă, foarte învolburată de marketing din România și cred că această comunitate nu aveam cum să nu facem parte din ea. Noi ca și media brand și ca și cei care își doresc să facă parte din orice înseamnă creativitate în România, nu puteam să lipsim de la Creativity for Better. Mulțumesc! E greu să continui fără răspunsul ăsta. Oarecum răspunsul meu construiește pe ce ai zis mai devreme. Dacă noi ne-am dorit încă de la început să schimbăm societatea în bine, cred că e responsabilitatea agitatoria noastră să ne alăturăm partenerilor care au acest drive. Și cred că Creativity for Better nu și-a propus să fie un alt eveniment de industrie sau o altă conferință, ci dimpotrivă și-a propus să aducă la aceeași masă sau pe aceeași scenă oameni care pe bune pot schimba lucrurile la nivel de România, cu cele mai inspiraționale sau influente minți din lume. Și asta cred că face ca răspunsul nostru da, să fie ceva ce nici măcar n-ar trebui vreodată dezbătut. Dimpotrivă, mai degrabă să ne gândim cum putem să facem parteneriatul și mai puternic și în anii următori să contribuim și mai mult la misiunea asta care e și misiunea noastră și atunci cred că parteneriatele nu sunt doar niște platforme de sponsorship pentru brand să fie undeva afișat, ci dimpotrivă e cum împreună reușim să construim o Românie mai bună. Mulțumesc tare mult! Și acum aș avea 2 întrebări fulger pentru fiecare. Începem cu Lucian. Într-un cuvânt sau o frază foarte scurtă, Creativity for Better pentru tine înseamnă? Mai mult decât creativitate. Și pentru tine, Bogdan, înseamnă? Leadership. Curajul pentru tine, Lucian, înseamnă? O grea întrebare asta. Cred că înseamnă să fii autentic chiar și atunci când îți este greu să faci asta. Și pentru tine, Bogdan? Nu pot să găsesc un singur cuvânt, a spune 2. Cred că e misiune și schimbare. Mulțumesc foarte mult și ne vedem în noiembrie. Noi mulțumim. Noi mulțumim.